Atistul botezului Domnului. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul adevărului care pretutindenea ești și toate le împlinești, Vistierul bunătăților și Dătătorule de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea, și mântuiește bunule sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi! Doamne, curățește păcatele noastre! Stăpâne, iartă fără de legile noastre! Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, fie voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Amin. În Iordan, botezându-te Tu, Doamne, închinarea Treimii s-a arătat, că glasul Părintelui a mărturisit Ție, Fiu iubit pe Tine numindu-te, și Duhul în chip de porumbel a adeverit închinarea Cuvântului. Cel ce Te-a arătat, Hristoase Dumnezeule, și lumea a iluminat, slavă Ție! Pe Tine, Împăratul Cerului și al Pământului, Luminătorul nostru, văzându-Te în Iordan, botezat de robul Tău, cerurile s-au înfricoșat și tot pământul s-a înfiorat, îngerii s-au mirat și toată făptura s-a bucurat. La păcătoși și la vame și-ai venit ca să speli cu ape păcatele oamenilor. Iar noi, nevrednicii, cu mulțumire îți cântăm. Slavă ție, Fiului Dumnezeu, Cel ce în Iordan te-ai botezat și lumea întreagă ai luminat. Slavă ție! Veniți în grabă astăzi, puteri îngerești, văzând pe Stăpânul Hristos, venind la repejunile Iordanului, să curețe păcatul lui Adam. Și cunoscând dumnezeiasca taină, cu frică ploslăviți marea sa coborâre, că Dumnezeu s-a făcut om și neștiind de păcat vine ca un miel al lui Dumnezeu să ridice păcatele la toată lumea. Pentru aceasta cei ce proslăviți dumnezeiasca arătarea lui Hristos, cântați lui ca și la Betleem aceste laude. Slavă ție, Fiului Dumnezeu, că din cer de la Tatăl ai venit în această lume. Slavă ție, Dumnezeule cel prea înalt, care te-ai coborât chiar până la chipul de rob. Slavă ție, Mântuitorul lumii, căci ca un om ai venit la Ioan să te botezi. Slavă ție, Luminătorul făpturii, căci ca un nou Adam păcatele lui Adam cel căzut ai purtat. Slavă ție, lumina cea fără de început, care la Iordan ai vrut să strălucească lumina cea mare a cunoștinței pentru toată lumea. Slavă ție, soarele dreptății, care ai dorit să dăruiești oamenilor în arătarea ta prea luminoasă, dimineața harului. Slavă ție, cel ce ai venit să scapi lumea de vechea înșelăciune. Slavă ție, cel ce ne-a arătat nouă marea taina credinței.
Slavă ție, Cel ce ai săvârșit pentru noi minuni mari cu ape multe. Slavă ție, Cel ce ai luminat cerurile și tot pământul cu lumina învățăturilor tale. Slavă ție, Cel ce pe Faraon cel gândit l-ai înnecat în repejunile Iordanului. Slavă ție, Cel ce ai adus oamenii prin apele botezului la viața veșnică. Slavă ție, Fiului Dumnezeu, Cel ce în Iordan te-ai botezat și lumea întreagă ai luminat. Slavă ție! Văzând cu Duhul, Dumnezeescul înainte mergător, venirea ta în lume, Hristoase, a venit la Iordan și luminat a grăit oamenilor. S-a apropiat izbăvirea noastră. Siliți-vă să-l întâmpinați pe dânsul și cu buze neîntinate să-i cântăm Aliluia. Gând ceresc având întru sine luminătorul lumii, marele înainte mergător a grăit către oameni. Curățiți-vă pentru că vine Hristos să izbăvească lumea din stricăciune și să dezlege blestemul lui Adam cel întâi zidit. Să se bucure pustia Iordanului și precum crinul să înflorească, iar pământul să se bucure acum. Pregătiți căile Domnului și drepte faceți cărările Dumnezeului nostru și cântați cu veselie unele ca acestea. Slavă ție, lumina cea nespusă, care a fost vestită de luminătorul lumii. Slavă ție, cuvânt nepătruns, care ai fost prezis de glasul înainte mergătorului tău. Slavă ție, foc curățitor, căci cu lucrarea ta se stinge toată necurăția. Slavă ție, izvor binecuvântat, prin care toată firea omenească se sfințește. Slavă ție, făcătorul cerului și al pământului, care ai binevoit a te boteza de rob. Slavă ție, Fiule unule născut, care ai binevoit să te arăți la Iordan. Slavă ție, împăratul adevărului, că înainte mergătorul s-a temut să-ți dezlege cureaua încălțămintei. Slavă ție, stăpânul făpturii, că tot neamul omenesc s-a veselit de botezul tău. Slavă ție, Dumnezeule preaveșnic, că arătarea ta luminează și înțelepțește pruncii. Slavă ție, lumina lumii, că venirea ta luminează și înțelepțește orbii. Slavă ție, că într-o lumina ta vom vedea lumina. Slavă ție, Fiului Dumnezeu, Cel ce în Iordan te-ai botezat și lumea întreagă ai luminat, slavă ție. Înțelegând înainte mergătorul puterea Dumnezeirii tale, Hristoase, cu frică privindu-te venind la Iordan, se bucura cu Duhul și sălta arătându-te cu mâna oamenilor. Acesta este Cel ce izbăvește lumea din stricăciune. Acesta este Cel ce ne liberează din necazuri. Acesta este Cel ce din rob ne va face fiii lui Dumnezeu. Acesta, în locul întunericului, luminează oamenii cu apa dumnezeiescului botez. Acesta este mielul lui Dumnezeu, Cel ce ridică păcatele lumii. Pe acesta, întâmpinându-l, să-i cântăm Aliluia. În bogăție de milostivire, ai venit, Iisuse, la păcătoși și la vameși, la râul Iordanului, pentru că nu ai mai răbdat să vezi neamul omenesc mucindu-se de diavol, ci ai venit ca să-l întrebi iarăși pe Adam: unde ești? Nu te ascunde de mine. Vreau să te văd dacă ești gol și dezbrăcat și astfel să te învrednicești să nu te mai rușinezi. Pentru aceasta propovădui marea ta coborâre, cântându-ți unele ca acestea. Slavă ție, păstorul cel bun, care ai voit să cauți oaia cea rătăcită. Slavă ție, Fiule unule născut, că ai venit să o porți pe aceasta pe umerii tăi. Slavă ție, milostivire nemăsurată, că te-ai pogorât la omul cel căzut.
Slavă ție, iubire nespusă, că ai scos pe oameni din deznădejde. Slavă ție, cel ce întărești mâinile slăbănogite ale bolnavilor. Slavă ție, cel ce vindeci picioarele slăbănogite ale șchiopilor. Slavă ție, cel ce veselești pustia însetată, precum câmpia Libanului. Slavă ție, cel ce pustie-o a Iordanului, precum Carmelul a înfrumusețat-o. Slavă ție, rouă de viață dătătoare. Slavă ție că ești mult îndurător, precum trestia care se pleacă. Slavă ție, cel ce ai venit să cauți și să ridici pe cel pierdut. Slavă ție, cel ce ai venit să-l chem pe Adam cel izgonit. Slavă ție, Fiul lui Dumnezeu, cel ce în Iordan te-ai botezat și lumea întreagă ai luminat. Slavă ție! Furtuna de gânduri îndoite avea întru sine înainte mergătorul. Când tu, Hristoase, împărat, ai venit ca un om la râul Iordanului și ai vrut să primești botezul ca un rob zicând, întinde mâna ta și te atinge de capul meu. Și frica l-a cuprins vârșincele poruncite. Cuprins a fost de un tremur înainte mergătorul zicând, de ce ai venit la rob, Doamne, neavând păcate? Cum să botez pe cel ce poartă necazurile lumii? Cum să botez pe luminătorul lumii? Cum să atingă robul cu mâna pe stăpânul? Eu trebuie să fiu botezat de tine ca să-ți cânt aliluia. Auzind Domnul iubitorul de oameni înălțimea smeritelor cuvinte ale înainte mergătorului și văzând temerea lui, i-a zis, o bunule Ioane, dacă vrei să fii smerit în fața mea, lasă frica pentru că trebuie să-mi slujești, căci așa se cuvine nouă să împlinim toată dreptatea, ca prin mine să se curețe păcatele oamenilor. Iar noi, înțelegând acest cuvânt al tău, îți cântăm așa. Slavă ție, Hristoase, lumina cea adevărată, că mila și dreptatea s-au întâlnit întru tine. Slavă ție, împăratul adevărului, că dreptatea și pacea s-au sărutat întru tine. Slavă ție, prea dulce Iisuse, că adevărul tău a strălucit pe pământ, la Betleem. Slavă ție, Mântuitorule atot milostiv, că dreptatea ta din cer a venit la Iordan. Slavă ție, curățirea noastră, ca apele botezului, ne fac mai alb decât zăpada. Slavă ție, lumina noastră, că prin repejiciunile harului zidești inimă curată întru noi. Slavă ție, cel ce prin coborârea ta cerurile l-ai plecat, iar capul tău ai vrut să-l pleci sub mâna înainte mergătorului. Slavă ție, că acoperind cele de sus ale tale, în apele Iordanului ai binevoit să te afunzi. Slavă ție, Doamne al puterilor, de care se tem și se cutremură toate, și care ai poruncit înaintea mergătorului să lase frica cea mare. Slavă ție, Părinte al îndurărilor, că la tine milostivirea este nemăsurată și necercetată, și cu ea ai acoperit păcatele lumii. Slavă ție, Cel ce te-ai născut din Fecioară, Mântuitorul nostru, cercetează-ne pe noi cu mare îngăduința ta cea nespusă. Slavă ție, Cel ce te-ai arătat la toată lumea, Hristoase Dumnezeu nostru, sfințește-ne pe noi cu arătarea ta dumnezeiască. Slavă ție, Fiul lui Dumnezeu, Cel ce în Iordan te-ai botezat și lumea toată ai luminat. Slavă ție! Fiind și voi izvărători din Dumnezeu, de har și bunătate, în repejiciunile Iordanului intrat, ca prin ape să cureți păcatul omenesc. Frică s-a făcut, văzând pe Făcătorul cerului și al pământului dezbrăcându-se la râu și primind botezul de la rob. Puterile îngerești s-au mirat, râul Iordan și-a întors apele înapoi, neputând suferi focul ce mânca apele lui, și nici să spele pe cel curat și să șteargă pe cel fără de păcat.
Pentru aceasta veselește-ne, Iordane, bucurați-vă izvoare și bălți, toate adâncurile mării, că astăzi s-a sfințit firea apelor, liberându-se de stăpânul întunericului ce s-a ascunsese acolo. Și toată făptura veselindu-se, cântă cu noi, aliluia! Pe tine, stăpânul lumii, văzându-te dumnezeiescul Ioan dezbrăcat și afundat în ape, ca să înneci păcatele lumii și golătatea lui Adam, iară să o îmbraci în haina măririi. S-a cutremurat cu Duhul și a grăit către tine, mielul lui Dumnezeu, care curățești păcatele lumii. Nu îndrăznești să mă ating de creștetul tău, tu însuți să mă sfințești și mă luminează, pentru că tu ești viața și lumina și pacea lumii. Totuși, după cuvântul tău, cu frică și-a pus dreapta sa pe dumnezeiescul tău creștet, și botezându-te și pe tine, fără de păcat fiind, cu bucurie ți-a cântat așa. Slavă ție mielului Dumnezeu, cel ce ai luat asupra ta păcatele lumii. Slavă ție Mântuitorule, care e binevoit să neci în apele Iordanului păcatele oamenilor. Slavă ție cel ce ne-ai spălat pe noi de întinăciunea păcatelor. Slavă ție cel ce ai dezlegat blestemul lui Adam. Slavă ție că prin dumnezeiasca ta arătare pe toți oamenii ai bucurat. Slavă ție că prin botezul tău în Iordan toată lumea ai luminat. Slavă ție că pentru noi chip de rob ai luat. Slavă ție că prin sărăcia ta pe noi ne-ai îmbogățit. Slavă ție că prin smerenia ta stăpânirea vrășmașului până la capăt ai dărâmat. Slavă ție că prin botezul tău, împărăția lui Dumnezeu închivădit a început să o zidești pe pământ. Slavă ție că la Iordan, calea mântuirii tuturor oamenilor a arătat. Slavă ție că lumina vederii de Dumnezeu acolo a luminat. Slavă ție, Fiul lui Dumnezeu, cel ce în Iordan te-ai botezat și lumea întreagă ai luminat, slavă ție. Propovăduitorul minunat și înainte mergătorul Ioan, multele grăia oamenilor veniți la dânsul, ca să-ți gătească ție calea, Doamne. Totuși a tăcut în fața ta când ai venit la Iordan, deoarece tu însuți ai spus, dacă vorbești celor nelegiuiți și celor păcătoși, botează-mă repede în tăcere. Nu se cuvine ca gura omului să grăiască cu glas despre cel ce a venit, cuvântul lui Dumnezeu și despre taina ce s-a săvârșit, pentru că îngerii lui Dumnezeu cu frică i-au stat înainte și toată făptura s-a cutremurat. Pentru aceasta și noi, în tăcerea adâncă și cu multă cucernicie, îți cântăm aliluia. La Iordan a strălucit lumii întregi, lumina mare și taină înfricoșată, că tu, Stăpâne Hristoase, botezându-te de către Ioan, cu grabă ieși în apă, scoțând împreună cu tine lumea și cerul ți s-a deschis. Că precum de demult Adam a închis cerul pentru toți, tot așa oamenii din nou, împreună cu tine să dobândească intrarea în lăcașurile raiului și cu dragoste să-ți cânte așa. Slavă ție, Împăratul Păcii, cel ce ai dărâmat peretele cel din mijloc al vrajbii. Slavă ție, Dătătorule de milostivire, cel ce ai deschis raiul cel închis prin neascultare. Slavă ție că la Iordan cerul cel închis prin păcat, iarăși ni l-ai arătat deschis. Slavă ție că atunci ai făgăduit să ne arăți îngerii ce urcă și coboară din ceruri. Slavă ție că prin coborârea ta cerurile până la pământ s-au plecat. Slavă ție că prin botezul tău pământul până la ceruri s-a înălțat. Slavă ție că prin deschiderea cerului tainele negrăite ale lui Dumnezeu întregii lumi s-au arătat. Slavă ție că prin arătarea lumii cerești prea sfântă și dumnezească binecuvântare tuturor credincioșilor s-a dat.
Slavă ție, Cel ce în vremea lui Ilie cerurile l-a încuiat. Nu ne încuia nouă ușile milostivirii tale. Slavă ție, Cel ce la Iordan cerurile l-ai deschis. Deschide-ne și nouă ușile cămării tale dumnezeiești. Slavă ție, Cel ce ne-a arătat în botezul tău adâncul iubirii tale de oameni. Scoate din adâncul păcatului pe cel de nădăjduiți. Slavă ție, Cel ce ai ridicat până la al treilea cer pe aleșii tăi. Ridică-ne în locașurile cerești pe noi cei căzuți în adâncul păcatului. Slavă ție, Fiului Dumnezeu, Cel ce în Iordan te-ai botezat și lumea întreagă ai luminat. Slavă ție! Vrând, Doamne, iubitorule de oameni, să mântuiești lumea ce pierea în păcate, ne-ai descoperit marea taina dumnezeieștii și întreite arătări și precum la începutul ființării lumii, Duhului Dumnezeu, ca un dătător de viață, se purta deasupra apelor, așa și la botezul Tău, Doamne, când în râul Iordanului ai vrut să înnoiești și să luminezi neamul omenesc și toată făptura ce suspină împreună cu noi, același Duh Sfânt iară s-a pogorât din ceruri în chip de porumbel și a stat asupra Ta ca peste un nou Adam, ca să petreacă de acum în oamenii noiți în baia de apă și cu putere de sus fiind îmbrăcați într-o noire a Duhului, să meargă și să cânte lui Dumnezeu Aliluia. Făptură nouă a arătat Stăpâne al făpturii la botezul Tău, primit de la Ioan, căci precum în timpul lui Noe ai înnecat păcatele cele din tâi lumi, așa și în apele Iordanului iarăși ai înnecat păcatele întregii lumi, zidită din nou cu foc și duh și apă, săvârșind o minunată noire și renaștere. Cu duh ai zidit din nou sufletele, cu apă ai sfințit trupul povățuind Domnul și astfel în chip tainic din apă zidești împreună cu Duhul biserica cea cu mulți fii. Ca să-ți cântăm totdeauna așa. Slavă ție, ziditorul făpturii, cel ce ai plecat cerurile și te-ai coborât la Iordan. Slavă ție, mântuitorul lumii, cel ce ai deschis cerurile și ne-a arătat nouă Duhului Dumnezeu. Slavă ție, tot bunule, că Duhul tău cel sfânt ne învață dreptatea pe pământ. Slavă ție, cel ce prin apă și prin duh ai înnoit firea noastră cea învechită prin păcat. Slavă ție, Cel ce prin focul dumnezeirii, în repejiciunile Iordanului ne-a arătat lumina cunoștinței. Slavă ție, Hristoase, că prin pogorârea Duhului Tău cel Sfânt ne-ai făcut părtași la firea cea dumnezească. Slavă ție, că prin Duhul înțelepciunii și al înțelegerii ai descoperit oamenilor adevărata vederea lui Dumnezeu. Slavă ție că prin pogorârea Duhului lui Dumnezeu asupra ta, Duhul tăriei și al înțelepciunii, al vederii și smereniei și Duhul temerii de Dumnezeu ai vărsat asupra noastră. Slavă ție că în repejiciunile Iordanului, capetele balaurilor l-ai ars. Slavă ție că prin arătarea Duhului lui Dumnezeu în chip de porumbel, după blândețile acestuia ne-ai chemat pe noi la curăție feciorească. Slavă ție Fiul lui Dumnezeu, Cel ce în Iordan te-ai botezat și toată lumea ai luminat. Slavă ție! Înfricoșătoare și minunată este arătarea Sfintei Treimi la Iordan. Cel din tâi, Fiul cel prea iubit, s-a arătat în trup, botezându-se de către robul. Îndată Duhul Sfânt s-a pogorât în chip de porumbel, apoi prea Dumnezeescul Părinte a glăsuit din ceruri mărturisind. Acesta este Fiul meu cel iubit, întru care am binevoit. O mare și prea slăvită taină, din cer a tunat Domnul și cel de sus a deschis glasul său, ca să împlinească prorocia părintelui David. Glasul Domnului peste ape,
Dumnezeul slavei a tunat, Domnul pe ape multe, glasul Domnului într-o tărie, glasul Domnului într-o strălucire. Pentru aceasta și noi îți cântăm cu nevrednice buze, din adâncul sufletului, aliluia. Cu totul ești într-o cele înalte, Iisuse, totdeauna așezând în ceruri cu Tatăl, dar nici de cele de jos nu te desparți, născând fiind cu trupul în Betleem, din curata fecioară. Acum la Iordan te arăți întregii lumi, ca pe cei ce ședeau într-un tuneric și în umbra morții se luminezi cu lumina arătării tale. Pentru aceasta, luminați fiind cu lumina arătării treimice, îți cântăm ție, Dumnezeului celui ce te-ai arătat și pe pământ ai fost văzut și lumea ai luminat. Slavă ție Fiului Dumnezeu, Cel ce ești închinat, întru cei de sus împreună cu Tatăl și cu Duhul. Slavă ție Fiul Tatălui, Cel ce ești cântat de înainte mergătorul întru cei de jos. Slavă ție Cel ce șezi la dreapta Tatălui și ești propovăduit de glasul din ceruri. Slavă ție Cel ce te-ai întrupat pentru noi și de toată lumea ești numit prea iubitul Fiu al lui Dumnezeu. Slavă ție că arătându-te în apele Iordanului, lumina cea neapusă a treimii, în botezul tău ne-ai descoperit. Slavă ție Cel ce ai fost botezat de mâna robului și pe noi, robii tăi fiind prin această baie, din nou ne-ai făcut fiii lui Dumnezeu. Slavă ție izvorul vieții și al nemuririi, care iarăși ne-a adus pe noi, cei născuți din apă și din duh, la starea fericită a raiului. Slavă ție făcătorul cerului și al pământului, care prin botezul tău de foc vii să faci un cer nou și un pământ al dreptății. Slavă ție răsăritul răsăriturilor, cel ce prin botezul tău ai luminat pe cei ce dormeau în întunericul și în umbra morții. Slavă ție lumina din lumină, că lumina cea nevăzută a Duhului tău a strălucit în sufletele noastre. Slavă ție împărate fără de început, că prin apele curate ale botezului tău ai spălat păcatul strămoșesc. Slavă ție, stăpânul făpturii, că pe oamenii cei însetați ai adăpat din deștul. Slavă ție, Fiului Dumnezeu, Cel ce în Iordan te-ai botezat și toată lumea ai luminat. Slavă ție! Toată firea îngerilor s-a mirat de marea taină a dumnezeieștii tale arătări, că pe Adam cel stricat prin păcat l-a înnoit în repejunile Iordanului și capetele nevăzuților balauri ce se încuibaseră acolo l-ai zdrobit cu botezul tău și astfel adâncul beznei diavolului l-ai deschis ca de acolo să ne scoți pe noi și să începi a zidi împărăția ta, care nu este din lumea aceasta, și despre care a prorocit David zicând: împărăția ta este împărăția tuturor veacurilor și stăpânirea ta în fiecare neam și neam, pentru care și noi, proslăvind-o, îți cântăm aliluia. Vrând să mântuiești firea noastră cea căzută și sărăcită, Hristoase Mântuitorule, ai venit la râul Iordan, la păcătoși și la vameși, și ai primit botezul de la Ioan ca să ia asupra-ți, acolo în ape, greutatea păcatelor oamenilor și ca un miel al lui Dumnezeu să fii gata să mergi de bunăvoie la jertfă și să răscumperi păcatele lumii cu scump sângele tău. Pentru aceasta te-ai și afundat în apele Iordanului, ca îngropându-te acolo să te gătești pentru botezul morții, despre care, mergând spre patima, ai zis: cu botez mă voi boteza și cât mă chinuiesc, până se vor împlini acestea, pentru care și noi cu mulțumire îți cântăm aliluia. Împărate prea veșnic Iisuse Hristoase, Tu ai venit la Iordan pentru a te arăta la toată lumea,
ca să dezlegi ca un judecător atot milostiv o sânda lui Adam cel întâi zidit, singur ispitind inimile tuturor, să dai viață nouă oamenilor. Pentru aceasta, cu mâna lui în lopata cea curățitoare, aria întregii lumi cu înțelepciune ai curățit-o, despărțind precum păstorul oile de capre. Învrednicește-ne și pe noi, cei botezați în numele Preasfintei Treimi, să fim mântuiți și așezați de-a dreapta Ta, și bine plăcută să-ți fie această cântare. Slavă ție, Arhiereule, că trecând cerurile, prin botezul Tău pământul ai luminat. Slavă ție, păstorul cel mare al oilor, că la turma Ta ai venit la Iordan. Slavă ție, că întemeind pământul de ape, l-ai înnoit în apele Iordanului cu harul Duhului. Slavă ție, că întărind cerul a doua oară deasupra apelor, ai zidit un cer nou, biserica Ta, în apele botezului Tău. Slavă ție, izvorul vieții noastre, că la izvoarele mântuirii ai chemat pe oamenii Tăi însetați. Slavă ție, propovăduitorule al veșnicului adevăr, că setea noastră cea duhovnicească ai potolit-o fără preț și fără argint. Slavă ție, că bogat fiind în milostivire, pentru prea multă dragoste te-ai jertfit pentru noi. Slavă ție, că pe noi, cei morți în păcate, vin ai făcut în apele botezului. Slavă ție, că te-ai îngropat în apele Iordanului, ca și noi să ne îngropăm prin botez într-o moartea și învierea Ta. Slavă ție, căci cu apele Iordanului te-ai îmbrăcat ca și cu o haină, ca și noi să ne îmbrăcăm cu Tine în hainele luminoase ale dreptății și curăției. Slavă ție, că peretele cel din mijloc al vrajbei cu trupul Tău l-ai dărâmat, ca și pe noi, cei ce suntem pe mare departe, să ne apropii de Tine. Slavă ție, că pe toți oamenii ai împăcat în unul trupul Tău, ca și pe noi, cei străini și pribeți, să ne zidești în una și dumnezeiasca biserică. Slavă ție, Fiului Dumnezeu, cel ce în Iordan te-ai botezat și lumea iluminat. Slavă ție! Cântare nouă să-ți cânte ție, Hristoase, toată făptura, că din Fecioară te-ai născut și în Iordan te-ai botezat. Oamenii duhovnicește să se veselească, proslăvind sărbătoarea strălucitei noastre luminări, precum cu dumnezeiescul Grigorie să cântăm zicând: este timpul înnoirii, să ne înnoim de sus, ziua rezidirii, să ne îmbrăcăm în noul Adam, ziua luminării, să ne luminăm dumnezeiește. Ca într-o înnoirea Duhului să începem a umbla și cu îngerii totdeauna să cântăm cântarea cerească, Aliluia. Luminoasă și strălucitoare lumina ești, Hristoase, lumina veșnică a unuia născut din Tatăl. Preacinstitul Tău trup s-a aprins în mijlocul Iordanului ca un luminător. Tu ai strălucit precum soarele și ai dăruit lumii prin botezul Tău, lumina cea mare și nevăzută a harului și adevărului, luminând pe tot omul ce vine în lume, ca oamenii ce ședeau în întuneric și în umbra morții să vadă lumina mare și să meargă după ea. Luminează-ne așadar pe noi cei ce rătăcim în întunericul păcatului, ca înnoindu-ne și urcându-ne la înălțimea cerească să-ți cântăm așa: slavă ție, luminătorul lumii, că ai venit să ne botezi cu Duh Sfânt și cu foc. Slavă ție, mântuitorul celor păcătoși, că ai binevoit să ne scoți din adâncul păcatului. Slavă ție, lumina cea fără de început și pururea fiitoare, că ai curățit întinăciunea sufletelor noastre în apele botezului. Slavă ție, lumina care întrece orice strălucire, că în strălucirile sfinților Tăi îi luminezi pe cei credincioși. Slavă ție, strălucirea slavei Tatălui, că prin arătarea Ta ai izgonit întunericul nevederii. Slavă ție, Cel ce locuiește într-o lumina cea nepătrunsă,
că prin botezul tău a sărucit lumina vederii de Dumnezeu. Slavă ție, lumina din lumină, că ai strălucit într-un întuneric, ca să ne curățești de întunericul păcatelor. Slavă ție, soarele dreptății, cel ce ne-ai vestit nouă dimineața mântuirii, într-o lumina faptelor bune învață-ne pe noi. Slavă ție, lumina cea neînserată, care a strălucit la Iordan, într-o lumina ta strălucește-ne lumina cea neapusă a Sfintei Treimi. Slavă ție, chipul cel prea luminos al Tatălui, dă-ne viața cea minunată și neîmbătrânitoare în baia nașterii din nou. Slavă ție, biruitorul morții, din veșnică moarte izbăvește-ne pe noi. Slavă ție, începătorul vieții, îndreptează-ne pe noi la viața veșnică. Slavă ție, Fiul lui Dumnezeu, cel ce în Iordan te-ai botezat și toată lumea iluminat. Slavă ție! Harul Dumnezeu și Mântuitor s-a arătat astăzi tuturor oamenilor în botezul tău, Hristoase, Mântuitorule, căci ai venit la Iordan, unule, să curățești păcatele oamenilor și să zdrobești capetele balaurilor ce se încuibaseră acolo, dăruind harul botezului care dezleagă sufletele și trupurile noastre. Ca noi, cu smerenie și sârguință, să alergăm la preacuratul izvor și să scoatem apa vieții, ca harul Duhului și darurile tainice și Duhul cunoașterii să dau un chip nevăzut tuturor celor ce o socot cu credință, Mântuitorule, ca tot să-ți cântă cu mulțumire, Aliluia. Cântând Hristoase arătarea ta mântuitoare, proslăvim toți botezul tău de la Ioan în apele Iordanului. Ne închinăm în negrăitei tale îngăduințe de omul căzut, credem cu înaintea mergătorul că tu ești cu adevărat mielul lui Dumnezeu, care ai luat asupra ta în apele Iordanului păcatele a toată lumea, ca să le speli, să le răscumperi cu prea curat sângele tău. Pentru aceasta ne rugăm ție. Poartă și nenumăratele noastre păcate și nu ne lipsi pe noi de această mare luminată zi, să-ți cântăm cu mulțumire și inimă curată unele ca acestea. Slavă ție, Fiul lui Dumnezeu, că ne-ai sărucit în apele Iordanului, lumina spre luminarea întregii lumi. Slavă ție, prea veșnic Dumnezeu, că ne-ai arătat în botezul tău mare har și iubire pentru toți oamenii. Slavă ție, Mântuitorul celor rătăciți, că ai venit să cauți în repejunile Iordanului pe cei pierduți pe cale. Slavă ție, biruitorul morții, că ai binevoit să dăruiești viață curată și nouă, nu după trup, ci într-o înnoire a Duhului. Slavă ție, stăpânul vieții și al morții, că ai tocit boldul morții și prin arătarea ta ne-ai dăruit viața nesfârșită. Slavă ție, făcătorul cerului și al pământului, că prin botezul tău cerul și pământul s-au veselit pe malurile Iordanului. Slavă ție, împăratul celor ce împărățesc, că împărăția lumii acesteia de aici începe să o drăslească în împărăția ta. Slavă ție, Doamna celor ce stăpânesc, că cerurile astăzi se deschid tuturor celor ce vor să se mântuiască și toată firea noastră începe să se curățească. Slavă ție, Mântuitorul nostru, că ai venit la Iordan să ne mântuiești pe noi, nu după faptele dreptății și după mare mila ta. Slavă ție, Hristoase Dumnezeule, că ai dat firea apelor. Adapă sufletul cel însetat cu apa cuceniciei după mare mila ta. Slavă ție, Fiule, unule născut și cuvântul lui Dumnezeu. Hrănește inima mea cu arătarea cuvintelor tale. Slavă ție, Dumnezeule atotputernic, care singur faci minuni. Aprinde sufletul meu cel rece cu înțelegerea minunilor tale. Slavă ție, Fiul lui Dumnezeu, cel ce în Iordan te-ai botezat și lumea toată ai luminat. Slavă ție!
Doamne Iisuse Hristoase, Mielul lui Dumnezeu, Cel ce ai venit la Iordan ca să ridici păcatele întregii lumi, primește această neînsemnată rugăciune pe care ți-o aducem din toată inima și ne luminează pe noi ce ședăm în întunericul păcatelor, cu Mântuitorul tău botez primit de la Ioan, ca să ne mântuim prin tine de bolile sufletești și trupești, să începem a păși drept într-o noire a vieții și să-ți cântăm cu toți sfinții Aliluia. Doamne Iisuse Hristoase, Mielul lui Dumnezeu, Cel ce ai venit la Iordan ca să ridici păcatele întregii lumi, primește această neînsemnată rugăciune pe care ți-o aducem din toată inima și ne luminează pe noi cei ce ședem în întunericul păcatelor, cu Mântuitorul tău botez primit la Ioan, ca să ne mântuim prin tine de bolile sufletești și trupești, să începem a păși drept într-o noire a vieții și să-ți cântăm cu toți sfinții Aliluia. Doamne Iisuse Hristoase, Mielul lui Dumnezeu, Cel ce ai venit la Iordan ca să ridici păcatele întregii lumi, primește această neînsemnată rugăciune pe care ți-o aducem din toată inima și ne luminează pe noi cei ce ședem în întunericul păcatelor, cu Mântuitorul tău botez primit de la Ioan, ca să ne mântuim prin tine de bolile sufletei și trupești și să începem a păși drept într-o noire a vieții și să-ți cântăm cu toți sfinții Aliluia. Veniți în grabă astăzi, puteri îngerești, văzând pe Stăpânul Hristos venind la repejunile Iordanului să curețe păcatul lui Adam și, cunoscând dumnezeiasca taină, cu frică proslăviți marea sa coborâre, că Dumnezeu s-a făcut om și neștiind de păcat, vine ca un miel al lui Dumnezeu să ridice păcatele la toată lumea. Pentru aceasta, cei ce proslăviți dumnezeiasca arătarea lui Hristos, cântați lui ca și la Betleem aceste laude. Slavă ție, Fiul lui Dumnezeu, că din cer de la Tatăl ai venit în această lume. Slavă ție, Dumnezeule cel preanalt, care te-ai coborât chiar până la chipul de rob. Slavă ție, Mântuitorul lumii, căci ca un om ai venit la Ioan să te botezi. Slavă ție, Luminatorul făpturii, căci ca un nou Adam, păcatele lui Adam cel căzut ai purtat. Slavă ție, lumina cea fără de început, care la Iordan ai vrut să strălucească lumina cea mare a cunoștinței pentru toată lumea. Slavă ție, soarele dreptății, care ai dorit să dăruiești oamenilor în arătarea ta prea luminoasă dimineața a Harului. Slavă ție, cel ce ai venit să scapi lumea de vechea înșelăciune. Slavă ție, cel ce ne-a arătat nouă marea taina credinței. Slavă ție, cel ce ai săvârșit pentru noi minuni mari cu ape multe. Slavă ție, cel ce ai luminat cerurile și tot pământul ai luminat cu învățăturile tale. Slavă ție, cel ce pe faraon cel gândit l-ai înnecat în repejunile Iordanului. Slavă ție, cel ce ai adus oamenii prin apele botezului la viața veșnică. Slavă ție, Fiul lui Dumnezeu, cel ce în Iordan te-ai botezat și lumea întreagă ai luminat, slavă ție. Pe tine, Împăratul cerului și a pământului, Luminatorul nostru, văzându-te în Iordan botezat de robul tău, cerurile s-au înfricoșat și tot pământul s-a înfiorat. Îngerii s-au mirat și toată făptura s-a bucurat. La păcătoși și la vame și-ai venit ca să speli cu ape păcatele oamenilor. Iar noi, nevrednici, cu mulțumire îți cântăm. Slavă ție, Fiul lui Dumnezeu, cel ce în Iordan te-ai botezat și lumea întreagă ai luminat, slavă ție. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul al lui Dumnezeu, unule născut din Tatăl mai înainte de toți vecii, lumină din lumină care luminezi toate, care nestricat ai întrupat din preasfântă Fecioara Maria și ai venit în lumea aceasta pentru mântuirea noastră. Tu însă nu ai răbdat să vezi neamul omenesc fungi de diavolul și pentru aceasta, în luminata zi a dumnezeieștii tale arătări, ai venit la Iordan, la păcătoși și la vameși ca să te botezi de la Ioan,
fără de păcat fiind, ca să împlinești toată dreptatea și să speli în apele Iordanului păcatele întregii lumi, ca un miel al lui Dumnezeu, să iei asupra ta și să ne mântuiești cu cinstit sângele tău. Pentru aceasta te-ai afundat în apele Iordanului, ai deschis cerul cel închis de Adam și Duhul Sfânt a venit peste tine ca un porumbel. Tu ai luminat și ai îndumnezeit firea noastră și Dumnezeiescul tău părinte ți-a vestit bunăvoirea sa. Pentru că ai împlinit voia lui și ca un om ai primit păcatele și prin junghiere te-ai gătit, după cum tu însuți ai grăit. Pentru aceasta mă iubește Tatăl, pentru că eu îmi pun sufletul ca iară să-l primesc. Și astfel în această prealuminată zi, Tu, Doamne, ai pus începutul mântuirii noastre. Pentru aceasta toate puterile cerești se bucură și toată făptura se veselește, așteptând slobozire din stricăciune și zicând, a venit luminarea, s-a arătat harul și izbăvirea. Lumea se luminează și oamenii se umplu de bucurie. Să se veselească acum cerul și pământul și toată lumea să se bucure. Râurile să salte, izvoarele, lacurile, adâncurile și mările să dănțuiască. Ca prin Dumnezeiescu botez astăzi s-a sfințit firea lor. Să se bucure astăzi și adunarea oamenilor că firea lor capătă astăzi starea cea dintâi și tot să cânte cu bucurie. Este timpul arătării lui Dumnezeu. Veniți cu mintea la Iordan să vedem priveliște mare. Hristos vine spre botez, Hristos vine la Iordan. Hristos îngroapă în apă păcatele noastre, Hristos merge să caute oaia cea rătăcită și o găsește și o duce în rai. Această taină dumnezească păzind, iubitorule de oameni, Doamne, învrednicește-ne pe noi, cei ce însetăm după glasul Tău, să venim la Tine, izvorul cel pururea dătător de viață, să scoatem apa harului Tău și iertarea păcatelor și să trăim în veacul de acum în curăție și feciorie, în dreptate și cu cernicie, așteptând nădejdea cea fericită și arătarea slavei Tale, a Marelui Dumnezeu și Mântuitorului nostru. Pentru că nu ne mântuiești numai după faptele noastre, ci cu mare ta milostivire și cu înnoirea Sfântului tău Duh, în baia nașterii din nou, că îndreptați cu harul tău să fim moștenitori ai vieții veșnice, în împărăția ta, unde ne învrednicește să slăvim împreună cu toți sfinții, Preasfântul tău nume cu Părintele tău fără de început și cu Preasfântul și Bunul și de viață Făcătorul tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.